Hai să vorbim despre fațetele dentare. Le vedem peste tot în showbiz, iar pacienții vin mereu cu pozele vedetelor. Trebuie să știm că există și da și nu atunci când este vorba de fațete. Uite-te la Andreea Raigo. Are un zâmbet natural, alb, dar nu exagerat. Se vede că fațetele au fost gândite pe forma feței, nu iese în evidență nenatural, ba din contră îi pune frumusețea în valoare. Exact, așa trebuie să arate, sănătos, frumos și personalizat. În schimb, la Raluca Vădulescu, toată lumea observă că dinții sunt prea mari și foarte albi. Sunt de acord cu tine. Zâmbetul devine artificial și nu se mai potrivește cu trăsăturile feței deloc. Asta este o greșeală clasică. Fațete puse doar pentru un factor wow, fără să țină cont de fizionomie, culoarea tenului, forma feței și mărimea buzelor, ceea ce mie mi se pare puțin exagerat. Eu spun da pentru un zâmbet natural și personalizat. Și nu pentru fațetele prea mari, prea albe și cele care nu respectă fizionomia pacientului.